Dat factul de presiune și degradare a ecosistemelor și cele agricole se încadrează aici, la care se adaugă și despădurirea. Deși pe zone restrânse există tendința de creștere a zonelor împădurite și în special în statele dezvoltate, dar în statele în curs de dezvoltare și în special în emisfera sudică, există însă încă tendința de despădurire pentru a crește suprafața cultivată. Se apreciază că până în 2030 suprafața la nivel mondial a pădurilor va scădea cu circa 10-13%. Rămâne ca și problemă principală problema alimentară, care, în momentul de față și doar nu numai acum, este principala amenințare a omenirii. Se apreciază din studiile FAO efectuate că numărul persoanelor care suferă de foame și de sărăcie este de peste 1 miliard. Deci unul din cei 7 locuitori ai Terei suferă de foame și sărăcie. În mare majoritate, aceste persoane sunt în Asia și în Africa. De aceea, prioritățile la nivel mondial, declarate, dar unele dintre ele și în curs de aplicare, reprezintă eradicarea analfabetismului și a sărăciei în țările slab dezvoltate, planificarea familială pentru a tempera creșterea demografică, protejarea principalelor resurse de mijloace de realizare a producției, solul și apa și, evident, acordarea unei atenții mărite investițiilor în agricultură. Și ceea ce Uniunea Europeană realizează în perioada actuală și noi simțim în România, pentru această ultimă prioritate, cred că lucrurile sunt îmbucurătoare pentru noi. Conceptul de securitate alimentară nu este unul nou. El trebuie să cuprindă două componente esențiale: disponibilitatea și accesibilitatea. Disponibilitatea de resurse alimentare în fizic și accesibilitatea acestor resurse pentru toată populația globului. Se apreciază că resurse alimentare există pe glob, numai că ele sunt distribuite inegal. Sunt acolo unde, mai multe, acolo unde nu e nevoie de ele și acolo unde există o populație foarte numeroasă, nu există aceste alimente și nu au cu ce să-și le procure. Sistemul de a distribui la toți în mod egal, de la cei care au la cei care n-au, nu cred că este valabil. Câteva dintre căile de îmbunătățire a nivelului de alimentație nu sunt noutăți, ci ele sunt în atenția tuturor. Extinderea suprafețelor cultivate doar sporadic, undeva în țările Americii Latine, în America de Sud, chiar și în alte state, terenuri mărginașe, dar cu o importanță minoră în a asigura resursele alimentare necesare. O altă cale este creșterea productivității ecosistemelor naturale și a celor agricole și cred că aici este loc încă de mai mult. Reducerea pierderilor de alimente. Dacă doar cele care le producem acum le-am avea în totalitate disponibile omenirii, cantitatea de alimente necesară, cantitatea de alimente disponibilă, va putea crește cu 30 până la 50%. Pierderi în câmp, pierderi la depozitare, la procesare și așa mai departe. Și pierderi chiar pe lanțul de distribuție. Se aruncă cantități mari de alimente atunci când valabilitatea lor este depășită. Folosirea tuturor resurselor alimentare provenite din ecosistemele naturale. Mijloace neconvenționale de producere a hranei. Sunt studii, cercetări, încercări, realități, realizări și chiar speranțe. Ingineria genetică ocupă un loc important ca și mijloc de îmbunătățire a nivelului de alimentație, deși în anumite zone ale globului organismele modificate genetic, unele dintre ele nu sunt acceptate, cred că acolo unde se vor efectua studii, cercetări, cât să arate omenirii că aceste organisme nu dăunează sănătății umane și nici mediului, sănătății mediului, ele pot fi folosite cu succes și cred că lucrurile ne-au arătat de lungul timpului, realizările în acest domeniu, că prin această cale se pot realiza cele mai spectaculoase
creșteri ale produselor alimentare. Apoi două căi care țin de politici alimentare mondiale, accesul întregii populații la resurse și a doua, ultima, corelarea creșterii demografice cu posibilitatea producerii de alimente zonal sau local. E greu să spunem că prin educație se va putea asista, se va putea diminua creșterea demografică acolo unde știm că nu există suport social pentru o asemenea populație. Cred că aceste câteva reflexii asupra securității alimentare și a posibilităților de preocupărilor în a asigura necesarul de alimente pentru omenire va crea cadrul în a arăta că unii dintre semenii noștri, de-a lungul timpului, iar și-au adus o contribuție remarcabilă în a asigura securitatea alimentară, iar unul dintre ei este și norma bună. Dragi studenți, cea mai mare surpriză pentru mine astăzi este nu prezentarea la acest simpozion, ci prezența unor mari fermieri de peste Dunăre, în frunte cu domnul director al Insului Marea Brăilei Buzdugan, care l-a cunoscut pe acest Borlaug. Eu vorbesc din ce am citit despre Borlaug. El s-ar putea să ne spună câteva lucruri interesante despre ce a văzut personal în Borlaug. Onorat auditor, a prezenta viața și opera unui mari personalități nu este o problemă simplă. Și cu cât o studiez mai mult, cu atât eu mă simt mult mai stresat decât dacă aș prezenta o personalitate mai puțin cunoscută în lumea contemporană. Norman Ernest Borlaug a fost un mare luptător pentru eradicarea foamei în lume. Eu m-am gândit să fac acest simpozion nu pentru că m-am gândit recent la Borlaug. Am scris cu câțiva ani în urmă un articol despre viața și opera lui în revista româno-americană, iar al doilea articol a apărut ieri în aceeași revistă. M-a preocupat și probabil mă va preocupa până voi închide ochii viața celui mai mare agronom al lumii din toate timpurile. Nu se poate vorbi despre viața și opera lui Norman Borlaug fără a avea în vedere urmările nefaste a acestui veșnic tovarăș sau prieten al omului din momentul în care a apărut în natură și care îl va însoți până când va dispare. Foamea, amenințarea foamei a fost pentru om ceea ce este umbra pentru beduinul călător în soarele Saharei. Nu l-a părăsit niciodată și ori de câte ori natura, prin calamitățile sale, i-a redus posibilitatea să vâneze sau să culeagă hrana, iar semenii i-au redus resursele, veșnicul său prieten i-a primat viața. Ce este în fond foamea? S-au emis diferite păreri despre ea. Și victimele, numeroasele victime pe care le-a făcut, este greu să fie prezentate în această scurtă intervenție. Dar nu trebuie să omitem că foamea a produs în lume mult mai multe victime decât războaiele și epidemiile luate la un loc. Pentru că ea n-a iertat niciodată pe nimeni. Omul nu poate trăi mai mult de 2 săptămâni fără suportul biologic al vieții, care este hrana. S-au emis diverse păreri despre ce este foamea, s-au emis diverse și s-au făcut numeroase studii despre
urmările foametei, despre care însă, în general, se vorbește puțin. Dacă temele despre războaie care ucid oamenii sunt prezente în toate mijloacele audiovizuale, în multe cărți, în filme și peste tot, urmările foametei asupra organismului uman și asupra vieții umane au devenit din ce în ce mai mult teme, între ghilimele, tabu. Foamea degradează organismul uman în așa hal încât este foarte greu să accepti, să descrii în detalii sau să pictezi cu multe amănunte, în același timp și să citești sau să admiri asemenea tablouri privind canibalismul practicat în unele familii în perioade de foamete îndelungată, familii care, având mai mulți copii, și-au sacrificat pe unul dintre ei ca să-i salveze pe ceilalți. Vezi foametea din Basarabia în secolul 20. Este incredibilă. O carte a unei scriitoare basarabene, Țuglea, Cartea Foametei, descrie cu detalii aceste scene îngrozitoare. Cine citește cartea nu poate dormi, măcar o noapte. Norman Borlaug este practic de origine norvegiană. Străbunicii săi au emigrat din Norvegia în Statele Unite în 1954 și s-au stabilit în statul Wisconsin. Peste 5 ani s-au mutat în statul vecin, Iowa, într-un sătuc în care exista o redusă comunitate de confesiune luterană americano-norvegiană. Aici bunicii, pe care el i-a iubit mai mult decât pe părinții lui, au întemeiat o mică fermă de 43 de hectare în care cultivau ovăz, timoftică, creștea porci, vaci și pui. De la vârsta de 7 ani până la 19 ani, el a participat la toate lucrările din fermă și tot aici a fost botezat și confirmat în confesiunea literală și tot în fermă a deprins pescuitul și vânatul. Despre anii petrecuți în fermă și-a amintit mult mai târziu. Am avut șansa să cresc la țară, într-o mică fermă. Viața acolo n-a fost totdeauna ușoară. Am trăit anii crizei mari economice din 1930 și din această experiență am simțit că oamenii de la țară au nevoie de ajutorul oamenilor de știință și mi-am dedicat viața producției de alimente. După ce a urmat școala generală în mediul rural și liceul în cel mai apropiat orășel Cresco, din nord-estul Iovei, în timpul liceului a practicat sportul, a fost un mare sportiv, a jucat fotbal, basketbal și mai ales luptele greco-romane, atât în timpul liceului cât și în timpul facultății, ajungând președintele Asociației Luptătorilor Greco-Romani. La terminarea studiilor liceale, a ascultat sfatul bunicului, care i-a spus: este mult mai înțelept să-ți umpli acum capul dacă vrei să-ți umpli mai târziu stomacul. Formidabil sfat. L-a ascultat și s-a înscris la Universitatea statului Minnesota. N-a reușit la examenul de admitere. Dar bobocul student la Minnesota, un oraș mare, actualmente are 3,5 milioane de locuitori, l-a impresionat grozav deoarece a văzut pe stradă scene care nu le-a văzut în mediul rural. Oameni relativ bine îmbrăcați, care dormeau pe ziare și cu mâna întinsă cerșeau ajutor.
aceste scene l-au impresionat formidabil și i-au rămas în minte toată viața. Fiind admis la admitere, a fost admis cu vreo 2 săptămâni mai târziu în Colegiul General al Universității. Și după 2 semestre, de la acest Colegiu General s-a transferat la Colegiul de Agricultură și Silvicultură. Înaintea licenței cu vreo lună, a audiat o prelegere a profesorului Steckman, viitorul director al Institutului de Fitopatologie al Universității Minnesota, o prelegere intitulată Acești inamici mici care ne distrug recoltele. Prelegere în care profesorul a prezentat simptomele și combaterea ruginilor la cereale. Prelegerea l-a încântat în așa măsură, încât după licența de la colegiu s-a prezentat la profesor și l-a întrebat, cerându-i sfatul, dacă n-ar fi bine să se înscrie la masterat în specializarea silvicultură. Profesorul a sfătuit să se înscrie la masterat în specialitatea patologie vegetală, pe care o conducea el, profesor. Norman Borlaug l-a ascultat, s-a înscris, a făcut masteratul în fitopatologie, a urmat doctoratul tot la el, doctorat pe care l-a luat în 1944. Și cu cele 2 diplome în buzunar s-a angajat microbiolog la marea firmă DuPont din Neamț, fiind numit șeful departamentului de cercetări pentru bactericide, insecticide, inclusiv DDT-ul, conservanți și alte materiale, majoritatea dintre ele atunci livrate forțelor armate ale Statelor Unite. În 1944, guvernul mexican, care datorită secetei prelungite și situației economice deosebite, era obligat să importe mai mult de jumătate din cantitatea de cereale necesare consumului. Și a hotărât să înființeze la Mexic o cooperativă specială de cercetări pentru agricultură cu scopul de a mări producția ca să poată satisface consumul. Fostul vicepreședinte de atunci al Statelor Unite, Henry Wallace, s-a dus la Fundația Rockefeller și a sfătuit-o să devină cofinanțator al acestei cooperative. Fundația a acceptat și, sfătuindu-se cu fitopatologul Steckman, la care își dăduse doctoratul Borlaug, a numit la conducerea cooperativei pe un mare fitopatolog olandez, Harald, care și-a ales 4 colaboratori, unul pentru știința solului, unul pentru cartofi, unul pentru porumb și al 4-lea pentru grâu, la care l-a numit pe Borlaug. Borlaug lucra la DuPont. Când a fost anunțat, în iunie 1944, a spus: nu vin, eu trebuie să-mi termin obligațiile față de armată pe care mi le-am asumat la firma DuPont. Dar peste 2 luni, când firma i-a refuzat dublarea salariului, a renunțat la firmă, s-a urcat în avion și din Statele Unite a plecat la Mexic. Aici a luat în primire sarcina de a crea noi soiuri de grâu productive care să ajute agricultura Mexicului. Norman Borlaug știa bine din studiile în timpul facultății care este rolul factorului soi în ridicarea producției și și-a conturat foarte bine caracteristicile ce trebuiau să le aibă noile soiuri, și anume productivitate ridicată, rezistență la cădere ca să suporte greutate mai mare în spic pentru a realiza producții mari,
rezistență la boli, mai ales la rugini, și să fie indiferente la lungimea duratei de iluminare a soarelui în timpul zilei, ca arealul lor de cultură să nu se limiteze la zonele subtropicale. Pe de altă parte, știind că durata de creare a unui soi este de 11 până la 12 ani, i-a venit o genială idee de a folosi 2 recolte pe an ca să reducă la jumătate durata de creare a unui soi. Și a propus cooperativei înființarea unui al doilea centru, pe lângă cel din sudul orașului Mexic, situat în zonă muntoasă, unde grâul se însămânța toamna și se recolta la începutul verii, să se înființeze un al doilea centru în câmpia din nord-vestul Mexicului, la Obregon, unde grâul se poate însămânța în prima jumătate a verii, ca să se recolteze la începutul iernii. Prezentând propunerea în Consiliul de Administrație a Cooperativii, Harar, directorul, a fost împotrivă, avea drept de veto. Borlaug și-a dat demisia. A intervenit Steckman, consultantul Fundației Rockefeller. Harar justificase refuzul din lipsă de fonduri. Steckman a convins fundația să acorde fonduri. A discutat cu Borlaug și Borlaug a refuzat, a renunțat la demisie și a luat sarcina în primire. Și încropindu-și o echipă nu prea numeroasă, în carte este prezentată echipa din 1978 cu 21 de specialiști. El era convins că nu poate crea soiuri decât prin lucru în echipă. Singur era imposibil să realizeze aceste soiuri. Și a început echipa care și-o propusă și adunase materialul inițial pentru ameliorare și a început încrucișări. A modificat metodica de ameliorare a grâului. În primul rând, introducerea celor 2 recolte pe an cu reducerea la jumătate a duratei de formare a soiului. În al doilea rând, toți amelioratorii foloseau un număr redus de combinații hibride pe an. El le-a mărit de 10 ori. Toți amelioratorii își înmulțeau descendențile și alegeau dintre ele un număr mare de plante, 10.000 până la 100, în F2 și în F3. Borlaug s-a gândit să nu aleagă mai mult de 1000, dar selectându-le după criterii excepțional de severe. Toți își alegeau elitele descendente după sușirile spicului. Norman a adăugat, pe lângă caracteristicile spicului, luarea în considerare a întregii plante. Avea nevoie de soiuri care să aibă talie scurtă, rezistentă la cădere. Ultima selecție o făceau majoritatea amelioratorilor în generația a 3-a și a 4-a. El a hotărât să le facă în generația a 6-a și a 7-a. Bineînțeles că toate aceste modificări în metodica ameliorării grâului, modificări cu adevărat revoluționare, necesitau muncă enormă. Și din acest motiv, el și-a mărit echipa și a solicitat tot mai multe fonduri. Ca urmare a primilor ani, din încrucișarea unor soiuri foarte productive din nordul Americii, soiuri australiene și soiuri din Africa, a creat 2 soiuri foarte productive, rezistente la rugini. Ulterior, a produs 2 soiuri cu talie scurtă, rezultate din încrucișarea unor linii obținute de Vogel la Universitatea din statul Washington, prin încrucișarea celebrului soi japonez Norin 10, un soi american Predor, foarte productiv. Și au obținut prin aceste încrucișări
și primele soiuri de mare importanță, cu talie scurtă, foarte rezistente la cădere. Între ele, renumitele soiuri Sonora 63-64 și Nadadores 63. Am mai creat și multe alte soiuri. Dar toate cu talie scurtă, cu mare rezistență la cădere, la rugini și productive. Aceste soiuri nu numai că au reprezentat o mare binefacere pentru agricultura Mexicului, în care au fost plantate imediat, în primii ani. Norman Borlaug, încă din începutul carierii sale, a fost credincios dictonului că omenirea nu se poate hrăni cu potențialul productiv al unui soi dacă acesta nu este valorificat. Și de la început s-a gândit că trebuie să ia toate măsurile pentru a-și extinde creațiile în zone cât mai largi. Și împreună cu echipa a înființat câmpuri de testare și câmpuri de cercetare pentru noile soiuri de grâu, înainte de crearea și lansarea soiurilor. Testa liniile cele mai valoroase în țări străine, ca să știe din vreme ce soiuri vor trebui exportate în țările respective. Și lupta lui pentru extinderea acestor soiuri este a doua parte de însemnătate uriașă a operii pe care a săvârșit. Niciun alt agronom din istoria lumii nu s-a gândit la toate măsurile prin care să-și aplice în practica agriculturii mondiale realizările pe care le-am făcut. Norman Borlaug este primul și eu nu cred că îl va egala repede, din acest punct de vedere, un alt agronom. A avut de înfruntat în lupta pentru extinderea soiurilor sale tot felul de dificultăți. Dificultăți de ordin administrativ, de ordin bancar, de ordin tradițional, de ordin ce vreți. Și ca exemplu pot cita un episod. În 1964, după multe discuții cu guvernul din Pakistan și din India, s-a hotărât exportul pentru India 450 de tone de sămânță din aceste soiuri pitice și foarte rezistente la cădere. Sămânța însăcuită a fost depozitată într-un port mexican pentru a fi expediată, dar expediția întârzia. Borlaug a luat decizia să încarce lotul respectiv de sămânță în 30 de camioane și a trimis-o din Mexic în Statele Unite ca să o expedieze din orașul Los Angeles. Pe drum, la intrarea în Statele Unite, camioanele trebuie să facă un mare ocol din cauza unei revolte pe autostradă. Au ajuns la Los Angeles. Încărcarea în cargobot întârzia din cauza faptului că în cecul emis de trezoreria pakistanezii erau scrise 3 cuvinte greșite. Până la urmă, sămânța a fost încărcată într-un cargobot cu destinația New Delhi și Karachi, în India și Pakistan. După 12 ore de la plecarea cargobotului, a izbucnit războiul între Pakistan și India din cauza litigiilor unei provincii. Dar cargobotul a ajuns. Între timp, el a primit o telegramă de la ministrul agriculturii pakistaneze în care scria așa: am auzit că există probleme cu cecul meu. Regret, dar și eu am dificultăți, pentru că pe plaja din fața casei mele cad bombe. Nu fiți îngrijorați. Banii sunt în bancă, dar transportul încă nu era plătit. Până la urmă, treburile s-au rezolvat,
sămânța a ajuns, Norman Borlaug a dat imediat ordin să fie însămânțată și după o săptămână a constatat că au răsărit numai 50% din plante, fiindcă în timpul depozitării în Mexic, sămânța fusese păstrată într-un depozit bogat în vaporii unui insecticid foarte toxic și pierduse 50% din germinație. Oricare alt ameliorator și-ar fi pierdut cumpătul în asemenea situații. Norman Borlaug, cu calmul desăvârșit, a dat ordin ca sămânța care mai rămăsese să fie însămânțată în cantitate dublă pe unitatea de suprafață și a ieșit din încurcătură. Dintre numeroasele greutăți pe care le-a avut în extinderea soiurilor de grâu în țările slab dezvoltate, cel mai mult a avut de luptat în India, cu populația hindusă care practicau o agricultură tradițională, primitivă, sămânau cum dădea Dumnezeu manual, recoltau tot manual, trăierau cu animalele și nu erau deloc dispuși să renunțe la această agricultură tradițională. Ca să poată lupta mai eficace, în 1961 Norman Borlaug s-a mutat cu soția în India și a trăit vreo 2 decenii jumătate într-o mizerie mult mai mare decât cea pe care o îndurase în Mexic, unde nici acum nu se bucurase de condițiile unei vieți decente. A reușit până la urmă să generalizeze repede cultivarea soiurilor de grâu semipitice în India, salvând de la foamete sute de milioane de oameni. Experiența Indiei s-a răspândit rapid nu numai în Pakistan, în Indonezia și în Filipine, ci în tot Orientul apropiat, inclusiv în Turcia. Și țările mari cultivatoare de orez, luând modelul grâului, Filipine, a hotărât să înființeze în 1960 Institutul Internațional de Cercetări pentru Orez, care, după modelul Borlaug, a creat în câțiva ani un soi de orez cu talie scurtă numit Iri, cu 2 de R și 2 de I, Iri 8. Pentru cultivarea grâului, după introducerea Revoluției Verzi, bineînțeles că Norman Borlaug, pe lângă soi, recomanda ca ele să se cultive pe terenuri irigate și fertilizate cu doze mai mari de azot și să se trăiere cu batoze și nu cu boi. Toate acestea au pus modificări enorme în agricultura indiană. Pentru extinderea soiului de orez nu era nevoie decât de soi, pentru că orezul se cultiva deja numai pe terenuri irigate, era nevoie deci de soiuri și de cantități mai mari de îngrășăminte. Cu introducerea acestor soiuri de orez, de grâu și de orez în agricultura multor țări dezvoltate, nu numai din Asia, dar și din Africa și America Latină, Norman Borlaug a înfăptuit așa numita Revoluție Verde, care a fost cu totul binefăcătoare pentru populația înfometată a acestor țări subdezvoltate și suprapopulate. Nu vreau să vorbesc despre urmările ei. Este altă intervenție astăzi. Norman Borlaug s-a bucurat pentru această uriașă operă de multă recunoștință, stimă și respect din partea lumii contemporane cu el. A beneficiat de înalte onoruri, de medalii, de titluri științifice, cum n-a beneficiat nicio altă mare personalitate din știința agricolă mondială și din știința altor domenii. Jurnaliștii, analiștii, scriitorii s-au întrecut unii pe alții pentru a-i acorda tot felul de calificative,
părintele Revoluției Vers, tatăl Revoluției Vers, saga Americii, personalitatea numărul 1 a secolului 20, uitatul binefăcător al omenirii și multe alte titluri care sunt greu de cules din presa vremii și din publicațiile care tratează viața acestui mare agronom. Dar nu numai atât. Norman Borlaug a fost un om deschis. El a propovăduit lărgirea cercetărilor în domeniul ameliorării și creării soiurilor pe plan internațional, acceptând cu totdeauna cu o larghețe nemai întâlnită tineri din toate țările care au dorit să vină la el la specializare. Și printre aceștia se numără și 2 români. Actualul academician Nicolae Săulescu de la Fundulea și doctorul Nicolae Eustațiu, care atunci lucra în Ministerul Agriculturii, au efectuat un stagiu de specializare în 1970 la Borlaug, în Mexic. M-am gândit foarte mult cum aș putea caracteriza sintetic această uriașă personalitate. Și cred că cea mai scurtă caracterizare ar putea spune cam așa. Pe lângă o inteligență ieșită din comun, destinul a îngemânat într-o simbioză fericită în ADN-ul acestei mari personalități toate genele caracteristice tipului american burdușit de inițiativă practică, de voință și hotărâre nestrămutată și de forța convingerii altor semeni împreună cu genele europeanului nordic, calm, modest, cu multă bunătate și cu multă dragoste de semeni. Cred că asemenea personalități se vor naște foarte greu în istoria lumii. Dintre numeroasele premii de care a beneficiat în cursul vieții sale ca nimeni altul, a beneficiat de 250 de medalii, titluri de doctor honoris causa, de profesor, de cercetător, de cetățean de onoare și de membru în diverse organizații din aproape toată lumea. Dintre toate medaliile și premiile, cele mai importante sunt 2. Premiul Nobel pentru pace care l-a primit în 1970 și l-a acordat Academia Norvegiană. Premiul care se acordă foarte rar și în statutul acordării acestui premiu, la articolul numărul 1 al statutului, Alfred Nobel a stipulat că premiul nu poate fi acordat decât personalității care în anul precedent a adus o mare binefacere omenirii.